luați cramarii și veniți aici, da? Veniți aici, fiindcă aici, în această piață, astăzi se face chef, fiindcă e mare sărbătoare. Cine iubește Domdușeniul, să ridice mâna sus. Ia uzi! Doar de chef și voie bună! Hai, lume! Nu regret nimic din câte au fost, că toate în asta lume au un rost. Să-ți ierți aproapele e divin, chiar și atunci când păharul-i plin. Că mai greșim, e omenesc, mă uit înapoi și doar zâmbesc. Trebuie să invităm în scenă pe cel mai principal dintre domdușeneni, dacă se zice așa, și este primarul domniilor voastre, domnul Ivan Belciuc. Bună ziua, Domdușeni! Tradițional, pe data de 22 mai, a fost sfințită Biserica Sfântul Nicolae. De decenii, cetățenii orașului Domdușeni sărbătoresc cu bucurie acasă, lângă părinți. Din partea mea, permiteți-mi să vă doresc multă sănătate, bucurie, pace, înțelegere. Nu vă certați, că lucrurile nu se schimbă. Lăsați unul de la altul ca să fie liniște și pace. Tot în această zi frumoasă au venit să mă susțină colegii din partea de nord, doamna Nina Cereteu, primara orașului Drochia, și doamna Stella, primara orașului Lodeni. Bună seara, Domdușeni! Dați-ne voie din partea vecinilor, de aici, nu de departe, de la Drochia, să vă felicităm cu hramul orașului. Este un prilej foarte frumos și vreau să constat că de fiecare dată când ajung aici sau când sunt în trecere prin Domdușeni, de fiecare dată orașul este tot mai frumos și mai frumos. La mulți ani fiecăruia dintre dumneavoastră, fie ca Sfântul Ierarh Nicolae să vă aibă în pază pe fiecare dintre dumneavoastră și familiile dumneavoastră și tot ce v-ați pus în plan să se realizeze. Pace și sănătate. La mulți ani, Domdușeni! Domnule primar, vreau să vă urez sănătate în continuare. Eu sunt pentru prima dată astăzi la Domdușeni, poate spre rușinea mea, dar au rămas atâtea locuri neexplorate în Republica Moldova care trebuie să le vizităm de fiecare dată. Așa și dumneavoastră vă urez sănătate, realizări frumoase, continuitate, pace, liniște și fie ca îngerul păzitor Sfântul Nicolae să vă ocrotească casele, sufletele și cei dragi sufletului dumneavoastră. La mulți ani, Domdușeni! Stimați prieteni, alături de mine este colegul tot vecin, Victor Bogatko, приmarul orașului Рыжкань. Мне хочется вам передать огромный привет с соседнего с вами города Рыжканы, тоже районного центра, пожелать вам огромного здоровья, долголетия, счастья и всего самого хорошего. Scumpii mei, alături de noi mai avem un oaspete așteptat, domnul Renato Usatăi. Bună seara, Domdușeni! Eu sunt foarte bucuros astăzi să mă aflu alături de voi, alături de colegii din partidul nostru, domnul primar de Domdușeni. Vedeți că avem în ospăție primarul de Râșcani, doamnele primărițe din Drochia și Glodeni, un sughiț din partea tot colegului nostru, primarul orașului Fălești, că astăzi de Sfântul Nicolae e hramul la Bălți, Fălești, Domdușeni, Basarabească și în multe alte localități. Din partea mea vreau să vă spun că, da, trăim într-o perioadă foarte tensionată, da, avem foarte multe să le realizăm, să schimbăm lucrurile și în orașe și în țară. Echipa partidului nostru a încercat pe parcursul la și primul mandat a domnului
Ion, primar de Dondușeni, și a doilea mandat să sprijinim orașul și satele cu diferite proiecte. Eu cred că noi suntem unica forță politică care în orașul Dondușeni și în unele sate am cheltuit peste 2 milioane de lei personal. Știți că în Dondușeni s-a luat tractor, pabaj, terenuri de joacă. Orașul Dondușeni este orașul, centrul raional a copilăriei mele. Știți că mama este născută în Rădiul Mare, de unde începe Răutul. Am reușit împreună să restabilim și acest monument. Și pot să vă asigur că, așa cum am făcut multe alături de colegul nostru, primar de Dondușeni și alte localități din țară, vă asigur că vom face și pe viitor lucrurile frumoase pentru oameni în orașul Dondușeni și în toată țara. La mulți ani, Dondușeni, sănătate, prosperitate, aveți grijă de cei apropiați și cel mai important să avem pace, să nu avem război. С Днем города Дондюшаны, мы маленькая, но гордая нация. И так как многие наши люди реализовали себя в других странах мира, я уверен, что пройдет немного времени, и все мы будем дома работать вместе на благо нашей страны. Спасибо, Дондюшаны. Vă mulțumesc! Să aduc la cunoștința tuturor. Se conferă titlul Cetățean de onoare a orașului Dondușeni doamnei Sofia Boico. Ask yourself who watch for me, my only friend. It's hard to say it. Pentru merite deosebite și contribuție personală în dezvoltarea localității, activitate, prodigiozitate a peste 5 decenii în sistemul administrativ, pentru profesionalism și dedicație, comunitatea orașului Dondușeni, temeiul fiind decizia Consiliului Orășănesc Dondușeni 3/11. Șapte găini în palmă și în ulcior,